semnificație deosebită. Acum 105 ani, Sfatul Țării, Parlamentul Republicii Democratice Românești a votat unirea Basarabiei cu România. La Universitatea de Stat din Moldova au loc în aceste zile o suită întreagă de evenimente. Săptămâna trecută, în ziua de joi, 23 martie, am organizat o conferință internațională despre rolul universităților în procesul de integrare al Republicii Moldova în Uniunea Europeană și rolul pe care îl joacă România, fiind onorat de participarea a Consiliului Președintelui României, domnului Klaus Iohannis, a primului ministru al României, Ciucă, a președintelui CRM-ului, da, a secretarului de stat pentru relații cu Republica Moldova, domnului Adrian Dupu, și în ultimul rând a colegilor și prietenilor noștri, colegilor de la Universitatea din București, domnul rector Marian Preda, domnul proiector Bogdan Murgescu, domnul proiector Sorin Păstrăi și mulți alții. De ce vorbesc despre aceste lucruri? Rolul universităților și dialogul în promovarea politicilor în domeniul patrimoniului și experiența României în procesul de integrare europeană. Iată că anumite conjuncturi istorice pe care trebuie să le numim, este vorba de războiul din Ucraina, a făcut ca și de această dată șansa pe Republicii Moldova pentru care europeană să crească. Și iată că așa joacă istoria, nu întotdeauna când toată lumea câștigă, câștigi și tu. Iată că acum, dintr-un eveniment nedorit, Republica Moldova are de câștigat, așa cum s-a întâmplat și cu România. Până la urmă, țările mici sunt cele care se strecoară printre printre picături, se strecoară printre ciocnirile marilor plăci geopolitice. Este o zi specială și pentru dumneavoastră și pentru cei din România, pentru că, așa cum bine știm, s-a semnat acum 105 ani unirea Basarabiei cu România. S-au spus aici deja multe lucruri. Eu vreau să aduc în atenție doar două nume mari din acea perioadă. Pe Alexei Mateievici, cel care a compus versurile poeziei limba noastră, care a ajuns, după cum bine știți, imnul de stat al Republicii Moldova și a contribuit, desigur, de-a lungul timpului prin tot ceea ce a făcut la spiritul unionist. Și de asemenea aș aduce în atenție numele președintelui Sfatului Țării, Ion Niculeț, care, după cum bine știm, a avut o contribuție deosebită la acel moment și știm că mormântul acestuia se află la Biserica Sfântului Ioan Botezătorul de la Bârnova, Iași. Așa încât cred că sunt lucruri care ne leagă.